Iată că a venit și seara să pornim prin toată țara, că e seara cu Vasile și am venit cu suflet bine. Mi s-a spus că în altă casă sunt bunieri din vița aleasă, oameni care prețuiesc obiceiul strămoșesc. Amu, mai oameni buni, o urare din străbun, s-o sculat Maian, băitica Traian, pe un jeep alt am călecat, bani din bancă și-o luat, mai ciortit mai hopa-hopa și s-o pornit el la Europa. Drumul rău, o mătui mare, rost de iarnă, jeepul n-are, nici măcar asigurare, dar ajunsă la hotare, tot mergând el prin Toieni, a ajuns chiar la Sculeni. Când la vamă stop bătie, pune viza în pălărie. Măi băieți, ia stați, eu și merg acum la frați. Moșule, ce spui matale, cam târziu de frățioare. Frații mei europeanu, gata cu Basarabeanu. Mai iertați, frate, greșesc, eu am pașaport românesc. 7 lei am dat la poștă, mi-au făcut pațanii noștri. Merg la Strasburg să găsim cu Europa să ne unim. Că acestea ce sunt spuse Traian urcă-și duș și spre sară la mult. Multă bine, roată-mă! Și spre sară la murg o ajuns de la Strasburg și acolo în adunare o ținut o cuvântare. Gospodarii europeni, oameni buni și închiți mezeni, foaie verde și o cuvalcă, am venit la voi cu o jalbă. Dimineața m-am sculat, înspre est am căutat, Transnistria nu am găsit-o, cine oare ne-a cerchit-o? Spre Bălți ochii am căscat, Lenin deamul a instalat. Vrut am să merg la scăldat, la sud marea mi-a luat. Când spre vest ne-am dus privirea, s-o zis frate cu unirea. Și-am zis, Doamne, ia că viața, suntem cu fundul pe viață. Aho, dar noi nu ne-am răscărit, reprișor ne-am grămădit, și ea ca dorința noastră să fim sub ariparea voastră. Și acum roata, măi! Stăraia ceas. Și să mă aud vorba, dragi amici, mulți din noi de-am să aici, scumpul nostru cu manioc în Irlanda la stanoc, chiar că zâna au fost doică, dar nu de-am voi la stroică, ghea joră istoric, mare spală mașini în parcare. Dar Larisa a fost actrisă în Paris infirmieriță. Tata Gale din Floreni șterge muși la italieni. Dar Florica din Sătuci mai șterge și printre puși. Rog îndurători să fiți petiță de încârniți, ăsta ne-l poftiți că l-așteaptă de Ioan Cleopatra lui Tratan. La răspuns nu vă grăbiți, vă rugăm să chipzuiți, noi nu vrem să vă gruzim, vrem să ne apregenim pentru cu roada și ticăm ori cu matușca Rosia, ori cu sora România, ori cu turcii bate Jina, ori cu chiochea Ucraina. Roada-mă! La anul și la mulți ani, mai este